Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iulie și vreo 2 zile din august. Mai precis, perioada cuprinsă între 27 iulie și 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte, desigur, de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în acest fel nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor, în această ultimă săptămână de iulie. Și avem ceva care vă împiedică, ceva legat poate de un pic de hazard, aș spune. De ce? Pentru că sunt anumite obstacole, anumite piedici sau anumite circunstanțe care cumva parcă vă împiedică să mergeți înainte. Pe de altă parte, avem jucătorii. Jucătorii care ne vorbesc de hazard, cum am mai spus. Aveți grijă la anumite circunstanțe în care veți fi puși în această săptămână, pentru că ele vor fi, să zicem așa, vor crea aceste blocaje. Este foarte important de știut pe ce mizați în această perioadă. Ca să fiu un pic mai explicit, aș spune că este o energie care de fapt transmite un mesaj destul de coerent, destul de clar, și anume faptul că voi intrați într-o săptămână în care există într-adevăr un blocaj, dar nu este unul întâmplător. De aici am și spus că e vorba un pic și de hazard. De ce? Pentru că blocajul poate apărea, nu știu, în contextul unei persoane sau al unui grup care nu este complet sincer cu voi. Sau pur și simplu tratează o anumită situație ca pe un joc al hazardului. Ori că există cineva care joacă dublu, da? Nu spune tot ceea ce știe sau schimbă regulile jocului în funcție de interesul propriu, ori chiar voi puteți avea impresia că înaintați, dar cumva există ceva care vă ține pe loc, pentru că nu aveți toate informațiile. De asemenea, o puteți lua poate chiar și ca pe un avertisment de a nu intra în jocuri de putere, de manipulare sau de competiții inutile. Ce este interesant că blocajul vine primul și pe urmă se pune accentul pe jucători. Aș spune că acest obstacol de fapt este creat sau întreținut de un anumit comportament. Cu alte cuvinte, nu ceva destinat pune piedica, ci dinamica dintre voi și altă persoană sau alte persoane. Da? Așa că fiți atenți la persoanele din jur, că poate avea loc o întârziere, un obstacol, are legătură cu cineva care nu joacă cu cărțile pe masă sau care tratează situația poate prea superficial. Așa că în această săptămână este mult mai înțelept ca voi să observați decât să reacționați în grabă. Să observați foarte bine ce se întâmplă în jurul vostru. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 27 iulie-2 august. Eu aș spune de asemenea pentru cei care sunteți, vă plac jocurile de noroc. Nu este o săptămână benefică pentru astfel de lucruri.
Și să vedem ce ne spune despre muncă, despre bani, despre sentimente. Și avem un 3 de bâte, o regină de spade, zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător, un 10 de monede, pusnicul și aici avem surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm. Avem zodia Fecioară. Să le și clarificăm, zic, și să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Berbec, 3-ul de bâte. Lăsăm așa, clarificăm regina de spade. Ceva important aș spune pentru cei singurei. Regina de spade, te rog. 10 de monede. Pusnicul. Și surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem, dragilor. Pe partea asta a muncii avem un 3 de bâte. Să știți că 3-ul de bâte nu este o carte rea. De unde provine el? De la Justiția, Magicianul, Marea Preoteasă, foarte multe lucruri, arcane majore, 4 de bâte, o prințesă de cupe și un 6 de spade. Nu știu dacă voi v-ați pregătit să faceți o călătorie în interes de serviciu, în interes în general profesional. Așa, pe general, 3-ul de bâte îmi vorbește de perspective noi, de extindere, de rezultate care încep să se vadă, da? Și, în general, planuri de viitor. Aș spune că începeți ceva, sau ceva începe să aducă rezultate vizibile pe planul ăsta profesional. Pe de altă parte, așa cum am mai spus, ori dacă nu e vorba de o călătorie în interes de serviciu, 6 de spade vorbește de o ieșire dintr-o perioadă un pic mai dificilă sau o schimbare de direcție. Poate că la locul de muncă voi lăsați în urmă un conflict, o situație complicată sau ceva care v-a deranjat. E vorba de, sau poate un loc de muncă, da? Sau acea stare de nesiguranță. Pajul de cupe în această situație îmi vorbește de o veste, o invitație, o propunere sau chiar o idee nouă. Mi arată de fapt ideea de nou început, dar nu oricum, ci mult mai stabil. O colaborare mult mai stabilă, un mediu mult mai armonios sau pur și simplu voi veți atinge un punct important, un prag important din punct de vedere profesional. Marea Preoteasă e acea energie care ne vorbește de a gândi înainte de a acționa, de a fi răbdător, de a observa. De ce? Pentru că, într-adevăr, și aici vedem, există niște informații care nu sunt la vedere. Magicianul și el, desigur, vine cu acele resurse necesare pentru ca voi să puteți face pasul următor. Este o carte foarte puternică din punctul ăsta de vedere. De ce? Pentru că arată inițiativă și arată faptul că voi începeți să manifestați. Iar Justiția, desigur, vine cu acele lucruri care se așează într-o manieră corectă. Că e vorba de un contract, că e vorba de un document, că e vorba de o decizie oficială sau, nu știu, pur și simplu despre faptul că fiecare cumva primește ceea ce merită, ceea ce este corect. Acum, toate aceste lucruri duc la acest 3 de bâte, care mă duce cu gândul la faptul că
voi veți lăsa în urmă o etapă care nu vă mai reprezintă, că primiți o șansă sau oportunitate sau pur și simplu vă vine o idee nouă. Cert este că succesul nu vine din grabă, ci pur și simplu din răbdare, din inteligență și din cunoașterea tuturor informațiilor. Voi dacă veți acționa la momentul potrivit, chiar puteți ajunge într-o poziție mult mai stabilă și mult mai corectă, mai dreaptă decât înainte. Așa că, din punctul ăsta de vedere profesional, aș spune că nu e doar ideea asta că vei avea succes, da? Ci mai degrabă energia care spune succesul vine, dar după ce ai răbdare să vezi imaginea completă. Da? Și abia pe urmă să-ți folosești toate resursele pentru a obține. Aici vorbim și de așteptarea unui răspuns important pe partea de muncă. Pe partea banilor avem o regină de spade, și aici, că era să uit. Pe partea muncii avem gemeni, avem încă o dată gemeni, e vorba de comunicare foarte multă, și zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Pe partea banilor avem, cum am mai spus, o regină de spade, zodii de aer, gemeni, balanță sau vărsător. Dragilor, ce văd eu aici? De asemenea, se repetă zodiile de apă și pe partea banilor. Asta ce îmi spune? Îmi spune că a existat poate, nu știu, anumite proiecte financiare sau a trebuit voi să vindeți niște lucruri. Doar că ori ați fost dezamăgiți, nu ați obținut sau nu s-a rezolvat o anumită situație așa cum voi ați sperat, ce aș vrea eu și cum le văd eu, cum le percep. Dragii mei, faptul că avem acest 10 de spade, 9 de spade, e într-adevăr, ne vorbește despre o situație destul de serioasă. Doar că nu o percep ca fiind neapărat negativă, ci mai degrabă ca pe nevoia de a fi un pic mai lucizi, să spunem așa, pe zona asta financiară. De ce spun acest lucru? Regina de spade este o energie care cumva își lasă emoțiile deoparte și ia decizii, cum să spun eu, bazate foarte mult pe fapte, da? Pe rațiune, pe logică. E ca și cum v-ar îndemna să analizați, să scoateți ce nu este necesar și să nu vă lăsați influențați de promisiuni, de promisiunile altora sau de impulsul de moment. De ce spun acest lucru? Pentru că aici putem vorbi, cum am mai spus, ori de o ofertă, ori de o promisiune, ori de o propunere, da? Sau poate chiar o dorință, mai ales cei care aveți și ascendent pe zodii de apă, rac, pe scorpion, poate dorința voastră legată de o anumită situație financiară. Da? Totuși vine 10 de spade. Ceva ajunge la capăt, că e o cheltuială importantă, că voi, sau poate chiar ați vrut, cum am mai spus, să vindeți ceva. Ori că încheiați o colaborare, ori că renunțați la o anumită sursă de venit care ați văzut voi că nu mai funcționează. Asta duce involuntar la acest 9 de spade. Un 9 de spade care vorbește de stres, îngrijorare, tendința asta de a vă gândi prea mult la consecințe. Acum, că voi puteți primi o ofertă sau poate că aveți o anumită speranță legată de bani, în același timp este nevoie ca voi să acceptați că o anumită perioadă financiară se va încheia. Tocmai de aceea această regină de spade vă cere să priviți situația cu mai multă obiectivitate, da? Să luați decizii pe ceea ce este real, nu pe teamă sau pe un entuziasm de moment. Chiar dacă acest 10 de spade și 9 de spade sunt cărți grele, da? Ele vin în spatele reginei de spade. Da?
Asta cumva îmi transmite că îngrijorări într-adevăr există, însă nu sunt cele care trebuie să vă conducă deciziile, hotărârile vis-a-vis de bani. E ca și cum această regină vă spune, da domne, este situația în sine, poate fi dificilă, dar soluția este să gândiți limpede. Da? Să aveți, cum bine am văzut încă de la început, să fiți atenți la jocurile din jur care vă pot crea obstacole, da? Și nu lăsați emoțiile, anxietatea să decidă în locul vostru. Pe partea asta am relației. Avem un 10 de monede. De unde provine el? De la o regină de monede, de la un as de cupe și de la arcanul major Carul. Avem zodia Rac, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Dragilor, 10 de monede îmi vorbește de o relație stabilă, o relație de lungă durată. E posibil să vă gândiți chiar la o căsătorie sau chiar să vă măriți, să treceți la următorul pas de la un simplu cuplu la varianta unei familii consolidate, cu copii, cu planuri pe termen lung. Ceva care să vă aducă siguranță și în special materială. În același timp, regina de monede ne vorbește despre maturitate, despre grijă, despre loialitate, despre dorința a voastră, a partenerului sau a amândorura de a crea această siguranță în cuplu. Da? Este o energie foarte practică și în același timp foarte protectoare. Asul de cupe, desigur, vine cu o deschidere emoțională mult mai bună. Poate pentru voi, pentru unii dintre voi să însemne o reconciliere, o împăcare, da? Sau pur și simplu o revărsare așa de sentimente foarte sincere. Iar Carul ne vorbește despre faptul că relația merge înainte, că există mișcare, că există decizie, că există hotărâre și dorința ca, indiferent de obstacolele care apar în viața voastră de cuplu, să le depășiți împreună. Pe de altă parte, îmi poate vorbi de o călătorie pe care ați putea să o faceți în această perioadă împreună. Poate că partenerii voștri au legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau poate chiar voi să aveți lună, Venus sau ascendentul într-una din aceste zodii, dar per total așa ce pot eu să vă spun este că pe partea asta relației lucrurile merg destul de bine. Acum, dacă vorbim de cei singuri avem pusnicul. Se pare că este o săptămână plină de ideea asta de a vă cunoaște mai bine, de a vă clarifica până la urmă ce vă doriți, ce așteptări aveți de la o relație, poate. Unii dintre voi chiar se pot apuca, nu toată lumea, desigur, cei care aveți această tendință, să scrieți un jurnal, da? Sau să vă analizați. E adevărat, puteți căuta o relație care, din punctul vostru de vedere, trebuie să respecte în primul și în primul rând nevoia voastră de spațiu și, bineînțeles, acea înțelegere reciprocă. De unde provine? De la un 2 de bâte. Aici să știți că e cu două tăișuri. De ce? Doiul de bâte în general ne vorbește despre o gândire, dom'le, ce fel de relație e potrivită pentru mine, da? Pregătirea pentru ceva durabil. Dar cealaltă față a monedei îmi vorbește, dat fiindcă ambele cărți, îmi vorbește de o stare solitară. Așa că e posibil ca unii dintre voi să analizați prea mult și în felul acesta să amânați să acționați. Da? Și chiar puteți pierde oamenii interesanți pentru care ar putea să fie ceea ce voi căutați. Da? Pentru că ambele cărți prezintă această stare de izolare. Deci avem și partea bună, dar avem și acea parte atunci când probabil că se va exagera, să zicem, foarte mult. Surpriza săptămânii vine cu un as de bâte. De unde provine el? Iar ne apare pusnicul.
de la Pusnicul și de la Arcanul Major Diavolul. Deci sunt două arcane majore care vor duce la acest as de bâte. Nu știu dacă voi aveți legătură în mod special cu zodia Fecioară sau Capricorn, dar asul de bâte, în general, este, prin definiția lui, o carte a începutului, a impulsului, a inspirației, a începutului de acțiune, dar, desigur, și a unei șanse, a unei oportunități care apare așa, pe neașteptat. Dar faptul că provine din Arcanul Major Diavolul și Pusnicul îi schimbă destul de mult nuanța. De ce? Diavolul ne vorbește poate de o legătură, de o teamă, de o dependență, de o obsesie sau o situație care pe voi vă ține blocați. Pusnicul vine într-adevăr cu introspecție, cu înțelepciune, dar vine și cu distanțare. Adică este momentul în care voi înțelegeți cu adevărat ce se întâmplă. Din întâlnirea celor două energii se naște acest as de bâte. Iar asta îmi transmite faptul că surpriza săptămânii nu este doar o șansă. Este o oportunitate care apare după ce voi veți conștientiza la modul cel mai profund și veți vedea ceea ce înainte poate nu reușea să vedeți. Doar așa puteți începe un drum nou. Este, cum să spun eu, ideea asta că se corelează foarte bine cu energia generală a voastră. Și dacă ar fi să caut un element comun, aș spune că în această săptămână se insistă foarte mult pe tema asta de a te elibera. E ca și cum întreaga lectură v-ar spune să nu vă grăbiți, nu forțați lucrurile, trebuie să înțelegeți mai întâi de fapt și de drept cam ce vă ține pe loc. Pentru că în momentul în care voi veți vedea clar care este adevărul, atunci apare și această șansă. Dar este necesar ca voi să vedeți exact despre ce este vorba. Aș spune că și surpriza nu este o surpriză venită mai din exterior, da? Ca și cum, ia uite, a căzut un noroc din cer. Este o surpriză care apare pentru că voi vă schimbați perspectiva, iar această schimbare de perspectivă, de fapt, vă deschide ușa pe care poate până atunci nici măcar nu ați observat. Haideți să vedem ce mesaj vă aduce spiritul oceanului. Care este mesajul pentru dragii mei din Berbec, săptămâna 27 iulie-2 august? Din ce pot eu să extrag în această lectură, la voi, problemele astea pe care le-am văzut încă de la început, se axează foarte mult pe partea profesională și a banilor, unde voi ar trebui să fiți un pic mai atenți. Intuitiv vă spun. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Că sunt așa de mari. Nu prea l-am folosit. S-a întors una, cred că. Stați așa. Da. Avem una aici întoarsă. Ca să vedeți că nimic nu este întâmplător. Avem numărul 37, 10, 37, poate vă spune ceva. Ce ne spune acest mesaj? Privește dincolo de suprafață. Ce ne spune acest mesaj? Să priviți dincolo de suprafață, să evitați să vă lăsați distrași de ceea ce se vede doar la exterior. Să vă concentrați asupra motivației, a cauzei sau a frumuseții ascunse dintr-o situație. Caută modalități de a aduce cumva mai multă profunzime
în lumea și chiar în viața ta. Asta ne spune mesajul aici. Ce înseamnă asta? Eu aș spune că întărește de fapt energia întregii lecturi, pentru că nu judecați o situație doar după ceea ce se vede, pentru că adevărul se află de desubt. Iar atunci când îl descoperiți, cumva veți ști ce alegeri să faceți, veți ști ce să faceți și în ce direcție să mergeți. Vedem foarte clar aici o lectură foarte coerentă, care de cap-coadă merge pe aceeași idee. Da? Adică săptămâna aceasta nu trebuie să vă grăbiți să reacționați, trebuie să priviți dincolo de aparențe, pentru că exact acolo se află răspunsul și noul început pe care voi îl căutați. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc desigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.